Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Oh, shall I stay? Would it be a sin? Oh, if I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my Este cea mai bună prietena mea, mereu take my persoana pe care te poți baza când te gândești la ea, adică când mă gândesc la ea, mă vedeți. Nu pot să... Îmi vine să plâng. E cu inima cea mai mare din lumea asta. Este omul cel mai bun. De fiecare dată caută să te ajute cu orice vrei tu. Și dacă ai nevoie de ceva, pe ea te poți baza. surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Won't take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Oh, for I can't help falling in love with you. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Take my hand.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Yasmina este cea mai bună prietena mea, mereu persoana pe care te poți baza când te gândești la ea, adică când mă gândesc la ea, mă vedeți. Nu pot să... Îmi vine să plâng. E cu inima cea mai mare din lumea asta, este omul cel mai bun, de fiecare dată caută să te ajute cu orice vrei tu și dacă ai nevoie de ceva, pe ea te poți baza. Yasmina, casă de piatră și să se ia, gata. Yasmina, îți doresc tot binele din lume, căsnicie de piatră, să fii fericită, ești o persoană devotată, frumoasă, elegantă și ai tot ce trebuie. Yasmina, îți doresc să fii fericită, iubită, alături de Bogdan și tot binele din lume. Casă de piatră. Și abia așteptăm să ne distrăm toate. Oh, shall I stay? Would it be a sin? Oh, if I can't help falling in love with you, like a river flows
dacă nu. Bine, mai ai o păstire. Altceva? Și altceva? Nu vrei să o iei, nu vrei să o iei. Cu normal, aduceți-o că am treaba afară. Eu mai am niște treabă pe aici înăuntru. Zici să te dăm acum? Da, aduceți-o. Acum? Da. Iasmina, ești aici? Nu e aici. Hai, de ce? Hai că avem o oră întârziere! Take my hand, take my whole life to fall for us. Hai,
Ascultă nașul. Hai, nașul, hai să lăsăm pe asta. Las contact eu. Bravo, bravo, bravo. Lucas! Hai, stai cu tati, stăpână. Hai, vină cu mine.
Sus capul, Cătălin. Cătălin, sus capul. Așa. Lasă-mă acolo, că eu pot să Un pic, rămâi acolo, Cătălinul ăla cu jos. Bogdan, îmi dau o poză, Nășica acolo. Iasmina, un pic aici. Da. Atât. Uite și tu, măicuță. E bine. Hai să o întoarcem. Hai, Radu, cu soacră mare, bă! Lasă bani, câte ziua vrei bani. Să rămâni iar vrei bani.
Părintele ei seama. Vorbește. Mai de rupt cap, nu mai. Haideți, bre. Haideți, ce facem acum? Băi, Radu, unde e? Radule! Poate că nu ajungem mai până. Băi, Radu! Nu știm Băi, stai acolo la masă, ce face? Nu vine. Hai, băi, și faci. Da. Continuă. Să închin în fața dumneavoastră, ne dați iertăciune și binecuvântarea dumneavoastră. Frați, surori, să vă obodoviți, să vă scununați, să vă botezați, să vă bucurați. Așa e de la Dumnezeu la sat. La perele tu, băi! Dacă nu știm, măi, ce să fac? Nu știm. Păi cine a zis că nu știți? Iertare la părinți. Dumnezeu să vă ierte. Ce mai bagi, Dani? Ce mai bagi? Apa ia. Unde e Radu? Să luăm, pun la grindină. Unde ești? Băi, Radu! Hai să fie, mai vină cu aua, ca așa nu știu. Auzi? Poți să-ți bani ei, dar... Ai uitat? Dă în lateral. Prinde. Așa, gata, acum poți să... Dau? Îți dau și ție, nu? Vezi, mai aproape, că s-o prinde și nevastă. Ia o bucățică de mine, o lași de la mireasă să te iubească femeile, da. Ești cu nița la mireasă? Partea asta? Așa, așa. Doamne mireasă, o am bucat meu, Radu, poate să-mi faci. Stai la spate acolo și ai, băi.
Ți-am zis și asta e finalul de azi. E finuța lui Iasmina, nu? Nu, dar ce... Dar și ea, dar și ea. Thank you.
Sânziană, care acum se logodesc cu moartă și pentru mântuirea lor, pentru ca să le se dea lor fi spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire Domnului să ne rugăm, pentru ca să li se trimită lor dragoste nesăvârșită, pașnică și ajutor, pentru ca să fie binecuvântați în deplină înțelegere și în credință tare Domnului să ne rugăm, pentru ca să fie păziți în viață și purtare fără prihană, ca Domnul Dumnezeu nostru să ne dăruiască lor nuntă cinstită și viață neîntinată Domnului să ne rugăm, pentru ca să fie izbăviți și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și purea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite leaduri întrunire și ai pus dragostea legătură întreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și arătat pe ei moștenitori făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii de aceștia, povățuindu-i pe dâns și spre tot lucru bun. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se logodește robul lui Dumnezeu Bogdan Marian, robul lui Dumnezeu Iasmina Sânziană, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu Bogdan Marian, robul lui Dumnezeu Iasmina Sânziană, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Bogdan Marian, robul lui Dumnezeu Iasmina Sânziană, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Iasmina Sânziană cu robul Dumnezeu Bogdan Marian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Iasmina Sânziană cu robul Dumnezeu Bogdan Marian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Atât schimbați trei ori între voi verichetele și ultima dată vericheta la un namrastă. Domnului să ne rugăm! Doamne Dumnezeu nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avram ai călătorit în Mesopotamia, trimițându-l să logodească femeie stăpânului său Isaac. Că primim dorința scoaterii de apă, descoperiți să logodească pe Rebecca, însuți binecuvintează în Bogdan robilor tăi. Bogdan Marian și Iasmina Sânziană și întărește cuvântul pe care și l-au dat. Unește pe ei cu sfânta unire cea de la tine, că tu din început ai zidit bărbat și femeie și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți dar, stăpâne Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri, ce aleși ai tăi din neam în neam. Caută spre omul tău Bogdan Marian și spre ta Iasmina Sânziană și întărește logodna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Însuți, dar și acum, stăpâne, binecuvintează această punere în inimilor cu binecuvântare cerească. Îngerul Domnului să meargă înainte lor în toate zilele vieților. Că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate, Dumnezeu nostru, și Ție slavă să înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Fericiți sunt toți cei ce se trec în Domnul, că Dumnezeu. Slavă
să ne rugăm. Pentru Sfânta Biserica noastră, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu se roagă în ea Domnului să ne rugăm. Pentru preasfințitul Părintele nostru Ignatie, Episcopul Cușilor, pentru cinstita preoțime Ceantru Hristos Diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Pentru numele Lui Dumnezeu, Bogdan, Marian și Iasmina Sânziana, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții și pentru mântuirea lor, pentru ca să fie binecuvântată lupta aceasta ca și aceea din Cana Galilei Domnului să ne rugăm. Pentru ca să ne se dea lor bună înțelegere, viață cumpătată și rod pântecelui spre folos, pentru ca să se veselească ei la vederea fiilor și a fiicelor lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci buni și purtare fără prihană în viață, pentru ca să ne se împlinească lor și lor toate cererile cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule cu harul pe preasfânta, curata, prea binecuvântată, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și prea fiecare, toți sfinții să pomenim, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor, Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel preacurat și ziditorule a toată făptura, care din iubirea ta de oameni ai prefăcut cu asta strămoșului Adam în femeie, și ai binecuvântat pe ei și ai zis, creșteți și vă mulțiți și stăpâniți pământul și pe amândoi arătat un trup prin însoțire. Căci pentru aceasta va lăsa unul pe tatăl său și pe mama sa, se va uni femeia sa, vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despantă. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele sale și l-ai făcut tata multe neamuri. Cel ce ai dăruit pe Isaac Rebecăi și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov cu Rahila și din era ta 12 patriarhi. Cel ce ai însoțit pe Iosif cu Aseneta și le-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunc pe înainte mergător. Cel ce din rădăcina lui Iesei după trup ai crescut pe purrea Fecioară din ea, te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului menesc, care pentru negrei tuturor dar și multă bunătate a venit în Cana Galilei și în munta care era acolo ai binecuvântat, ca să arăți că de voia ta se face însoțirea cea după lege și naștere de prunci din această însoțire. Însuși, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră din tăi și prin acum și ai Sfinte față, binecuvintează munta aceasta. Și luând una din coastele lui Iese din femeie, pe care văzând-o Adam a zis, iată, acum o zinoasă devine și trup din trupul meu. Aceasta se va numi femeie, căci din bărbatul său s-a luat viață. Pentru aceasta va lăsa un pe tatăl său și pe mama sa, se va uni femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i desfacă. Și acum, Stăpâne, Doamne Dumnezeu nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi, Bogdan, Marian și Iasmina Sânziana, și de roabei Tale acestea să se plece în toate bărbatului său, și robului Tău acestuia să fie cap femeie, ca să mântuiască după voia Ta. Binecuvintează, iubit, Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara, pe Isaac și pe Rebecca, pe Iacov și pe toți patriarhii, pe Iosif și pe Aseneta, pe Moise și pe Sefora, pe Joachim și pe Ana, pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe ei, Doamne Dumnezeu nostru, precum ai păzit pe noi, în Coranie, pe un alt pântecele chitului, pe cei trei tineri tinețile lor rod din cer, și să vină peste ei bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita cruce. Adu-ți aminte de ei, Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-a adus aminte de Enom, de Sem și de Ilie, precum ți-a adus aminte de Sfinții 40 de mucenici din zilele lor cu munți din cer. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de părinții lor care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciunea părinților întăresc de belire caselor copiilor.
Maria, nașilor și de mântașii care s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, de robul Tău, Bogdan Marian și de roata Iasmina Sânsiana și binecuvintează vii. Dă-le lor roadă pântecelui pluși bun și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalțe vii ca pe cel din Ivalului și o fie o dăslită, dă-le lor roadele pământului ca toată îndestularea rând. Să sporească spre toată fapta bună și bineplăcutăție, să vadă pe fiilor lor, ca niște mlădițe tinere demăsline în prejurul meselor și bine plăcând înaintea ta, să strălucească precum minătorii pe cel întâi de Domnul nostru, căruia se cuine slava, puterea, cinstea și închinăciunea împreună și Părintelui Tău celui fără de început și Duhului Tău cel de viață făcător, acum și pururea și în vecii vecilor, Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărân ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale să fie omul singur pe pământ. Însuți și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din sfânt locașul tău și unește pe robul tău Bogdan Marian, cu roaba ta Iasmina Sânsiana. Pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește-i într-un gând, încununează-i într-un trup, dăruiește-le lor roadă pântecelui de obădire de prunci buni. Că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se cunună robul lui Dumnezeu Bogdan Marian, cu roba lui Dumnezeu Iasmina Sânsiana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul Dumnezeu Bogdan Marian, cu roba Dumnezeu Iasmina Sânsiana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul Dumnezeu Bogdan Marian, cu roba Dumnezeu Iasmina Sânsiana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună roaba lui Dumnezeu Iasmina Sânsiana, cu robul Dumnezeu Bogdan Marian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Iasmina Sânsiana, cu robul Dumnezeu Bogdan Marian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încurunează-i pe dânsii. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încurunează-i pe dânsii. Doamne Dumnezeul nostru,
Și a fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul a zis mama lui Iisus către dânsul, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama lui a zis celor ce slujeau să faceți ceea ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de apă făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, și care luau câte 2 sau 3 vede. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și ei le-au umplut până sus. Apoi le-a zis, scoateți și aduceți nunului. Și ei au adus și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau. Atunci a strigat nunul pe mine și i-a spus, orice om pune întâi vinul cel bun și când au bobit le pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și au crezut întrânsul ucenicii săi. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să zicem toți din tot sufletul și din tot bugetul nostru, să zicem Doamne, miluiește! Doamne, tot stăpânitorului Dumnezeu părinților noștri, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea și ocrotirea romilor tăi, Bogdan, Marian și Iasmina Sânziana, care se însoțesc unul cu altul prin taina nunții și pentru casele se iese toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru robii lui Dumnezeu Cătălin și Maria Milica, nașilor și pentru poporul care stă înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Nelăstit și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și ne învrednicește pe noi, stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să cutezăm a te chema pe tine, Dumnezeu, Tatăl cel Ceresc, și a zice: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea pururea, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine, și acest pahar de obște pe care l-ai dat celor ce se însoțesc, prin unirea nunții, îl binecuvintează cu duhovnicească Ta binecuvântare. Că s-a binecuvântat numele Tău, s-a prea slăvit împărăția Ta. Cam trist, mie.
Binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Salutăm Sfânta Evanghelie. Sfânta Cruce. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahila, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile lege, ca așa binevoie Dumnezeu. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care ești în Cana Galilei și muntea Deacului, ai binecuvântat. Binecuvintează și binecuvintea aceștia, pentru rugăciunile preasfinte de Sfântare de Dumnezeu, care tuturor Sfinților. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Hristos, adevăratul Dumnezeu, pentru rugăciune preacurate Maicii sale, ale Sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților de Dumnezeu încununat și întocmai cu apostoli împărații Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Robilor lui Dumnezeu, Bogdan, Marian și Iasmina Sânziana, de Doamne sănătate, mulțime de zile, într toate mânăscorire și-i fericești într-o mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Nașilor lor, Cătălin și Maria Linica, dă-ne, Doamne, sănătate, mulțime de zile, într toate mânăscorire și-i fericești într-o mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască!
Irina, Sânzeiana, să veniți aici în Biserica lui Hristos și să primiți una din cele 7 sfinte taine ale Bisericii, și anume taina Cununiei. Nașii, ați venit să fiți martorii formării acestei noi familii și înaintea lui Dumnezeu să vă luați angajamentul să fiți prietenii lor cei mai apropiați, sfătuitorilor, îndrumătorilor și modelul lor de viață de familie. Părinții, de o parte și de alta, ați venit ca să vă aduceți în fața Sfântului Altar pe copiii dumneavoastră, rodul dragostei și a muncii dumneavoastră, ca pe o împlinire a tainei căsătoriei pe care și dumneavoastră ați primit-o acum 20 sau 30 de ani în urmă. Ceilalți care ați venit astăzi, prieteni, apropiați, ați venit ca să încurajați pe tinerii propuși pentru căsătorie, să ajutați la începutul căsniciei lor, așa cum este rânduiala și tradiția noastră românească și nu în ultimul rând să vă rugați pentru un început bun pentru cei doi tineri. Pentru voi, tinerii care ați venit și ați primit taina Cununiei, începe o viață nouă, o viață în doi. Astăzi este cea mai importantă zi din viața noastră, este ziua în care voi doi ați devenit una. Și aici este miezul tainei Cununiei, când tinerii care vin și cer să fie cununați, să fie binecuvântați, primesc har și binecuvântare de la Dumnezeu, în virtutea căruia devin una. Pentru că ați văzut textul de la Sfânta Scriptură care spune: din început Dumnezeu a zis că nu este bine să fie omul singur pe pământ, ci să-i facem ajutor pe potriva lui. Și iată că Mântuitorul Iisus Hristos, prin participarea la Mântuirea din Cana Galilei, a anunțat această legătură dintre bărbat și femeie la rang de Sfântă Taină. Iar Apostolul Pavel, în Epistola către Efeseni, aseamănă legătura care s-a creat între bărbat și femeie prin taina Cununiei cu legătura dintre Hristos și Biserica sa. Ceea ce a unit Dumnezeu, omul să nu desfacă. Ați auzit cum se spune în Scriptură. Ceea ce înseamnă că întâlnirea voastră n-a fost una întâmplătoare. Pentru că Dumnezeu nu numai că îl creează pe om, îi dă viață, ci îi poartă și de grijă. Niciun păr din capul vostru nu se mișcă fără voia lui Dumnezeu. De aceea, întâlnirea voastră nu a fost întâmplătoare, v-ați căutat, v-ați găsit, în virtutea libertății pe care Dumnezeu a dat-o omului. Pentru că Dumnezeu nu obligă pe nimeni, ci Dumnezeu cheamă și îndeamnă și oferă un model de viață. Hristos, prin tot ceea ce a făcut în viața pământească, în lumea aceasta, a oferit oamenilor un model de viață și a arătat oamenilor cum trebuie să trăiască, să fie bine plăcuți înaintea lui Dumnezeu, să aibă posibilitatea vieții veșnice, cum trebuie să trăiască, ca fiecare zi din viață să o valorifice frumos. Când suntem supărați, când adormim supărați, când rămânem așa în starea aceasta, poate mai multe zile, acele zile sunt pierdute. Pierdute din viața noastră. De aceea, îndemnul nostru este, pe de o parte, să fiți creștini și să puneți la temelia casei voastre credința în Hristos ca Dumnezeu adevărat. Minime răduieli creștinești să puneți în viața voastră
în familia voastră, dar în același timp să încercați, prin ceea ce faceți voi, prin lucrarea voastră, să trăiți fiecare zi frumos. Și atunci când este pace și este liniște și este înțelegere într-o familie, atunci oamenii se simt bine. Când soțul cu soția mai au schimburi de replici, mai aruncă uneori și cuvinte urâte, care rămân înfipte, care este săgeți în inima și în sufletul partenerului de viață, atunci acele zile sunt deja întunecate. De aceea să căutați, să vă faceți câte o bucurie unul altuia în fiecare zi. Și în fiecare zi să mulțumiți lui Dumnezeu pentru că existați. Casa voastră să fie plină de toate bunătățile, ca să aveți de unde da și ce mărunțiți. Deci, atunci când Dumnezeu ne împodobește cu multe daruri, să avem această deschidere și față de cei care poate sunt mai neacopărați și cu mai puține daruri. Și nu uitați că este și o virtute a iertării. Să știți să iertați pe cei care vă greșesc, pentru că numai cu această condiție Dumnezeu ne iartă și nouă greșelile noastre. Și asta vedem în rugăciunea Tatălui nostru, pe care chiar Mântuitorul ne-a învățat să o spunem. Iartă-ne nouă greșelile noastre, pe cum și noi iertăm celor care ne greșesc nouă. Și în primul rând, voi, unul pe altul, trebuie să vă iertați. Oricât ar greși unul, celălalt trebuie să ierte. Că a fost o întrebare pusă de ucenicii Mântuitorului. De câte ori să iertăm? O dată, de 2 ori, de 3 ori. Și răspunsul Mântuitorului a fost așa. De 70 de ori câte 7. Adică la infinit. Trebuie să fii iertător. Și mai ales cu partenerul tău de viață, dar și cu cei din jurul tău, pentru că întotdeauna poate mai greșește cineva și îți mai spune un cuvânt care e nepotrivit sau alte greșeli mai mari, să fii capabil să ierți. Și asta este o virtute extraordinară. Vă doresc tot binele, pace și binecuvântare și Dumnezeu să vă aibă în permanență în toată țara. Vă felicităm de dumneavoastră nașii, să fiți sănătoși și să vă bucurați de fiii pe care astăzi le-ați adus în fața Sfântului Altar, să vă rugați pentru ei, să fiți prietenii lor cei mai apropiați, să-i îndemnați și să-i ajutați pentru ca și ei să pună bazele unei familii trainice, frumoase, unei familii creștine, așa cum este mântuiala noastră creștinească și românească. Dumnezeu să vă ajute, felicitări să fiți sănătoși. Vă felicităm și pe dumneavoastră părinții, de o parte și de alta, pentru că ați adus în fața Sfântului Altar pe acelui tineri frumos să primească taina Comuniei. Cu siguranță pe sufletul dumneavoastră s-a derulat așa pe mintea dumneavoastră în momentul în care ați mii și iată că acum vă aduceți copiii la taina Comuniei pentru ca o binecuvântare de la Dumnezeu și ca o împlinire a tainei căsătoriei pe care ați primit. Să fiți sănătoși, să vă bucurați mult și mult ani de realizărilor, de formarea și Dumnezeu să vă țină sănătoși, să fiți rugători în continuare pentru ei și sfătuitori pentru ei, că sfatul dumneavoastră este cel mai sincer și cu siguranță ei vor ține seama de îndrumarea dumneavoastră. Vă felicităm și pe dumneavoastră toți cei prezenți, să vă dea Dumnezeu sănătate, să vă întâlniți numai și numai la momente